Pe 25 iunie 2023, patru astronauți s-au îmbarcat într-o misiune pe Marte pentru a trăi timp de un an întreg într-un mic habitat imprimat în 3D, având doar compania celorlalți. Dar acești exploratori spațiali nu au părăsit de fapt Pământul. Mediul lor marțian simulat se află într-un hangar mare de la Centrul Spațial Johnson al NASA din Houston și este conceput pentru a testa provocările psihologice și sociale cu care se vor confrunta primii vizitatori ai planetei roșii, unde depărtarea și terenul dur vor face viața formidabilă. Așadar, iată mai multe detalii despre cum arată misiunea falsă a NASA pe Marte. Misiunea Chapea. Programul se numește Chapea, care înseamnă Crew Health and Performance Exploration Analog. NASA speră că lecțiile învățate din acest experiment social unic ar putea fi de ajutor viitorilor astronauți atunci când vor pune cu adevărat piciorul pe Pământul marțian, cum ar fi să învețe cum poate agenția spațială să facă echipajul să se simtă confortabil și să-i ajute să se înțeleagă între ei sau să facă față singurătății sau dorului de casă. Dacă ajungem la sfârșitul anului și echipajul este complet și nu am avut nicio pierdere de personal, ar fi pentru mine un lucru uriaș. Pare realizabil, dar de fapt va fi foarte greu, a spus Kelly Huston, cercetător biomedical și comandant al misiunii. Știm că putem pleca de fapt, suntem voluntari, așa că există un semn de ieșire. Pe Marte nu vei avea așa ceva, a adăugat ea la începutul misiunii. La fel ca primul lot de astronauți marțieni, Huston și colegii ei de echipaj, Ross Brockwell, Nathan Jones și Alyssa Shannon, trăiesc într-un spațiu îngust, fără contact cu alte persoane. Ei pot comunica cu controlul misiunii, dar cu o întârziere de 20 de minute. Ca și cum s-ar afla de fapt la aproximativ 160 de milioane de kilometri de casă. La fel ca și viitorii vizitatori reali pe Marte, ei văd doar un peisaj sumbru și lipsit de viață, pe care NASA îl simulează cu un spațiu închis acoperit cu imagini murale marțiene și cu o cutie de nisip de 1200 de metri pătrați. În fiecare săptămână au mai multe oportunități de a ieși afară pentru plimbări pe Marte, în timp ce poartă costume spațiale. Cum arată mediul marțian simulat? Structura de 1700 de metri pătrați în care locuiesc a fost imprimată în 3D folosind un regolit marțian simulat pentru a imita planurile NASA pentru viitoarele misiuni. Aceasta are mobilier de tip IKEA, spații curate și iluminare puternică, asemănându-se cu un cămin de lux pentru lucrătorii spațiali. Habitatul include mici camere individuale ale echipajului, un spațiu comun cu o masă pentru cine și întâlniri de echipă, scaune și o canapea, o zonă de lucru, o bucătărie, două băi și o sală de exerciții. Obiectivul misiunii Chapea este de a colecta date privind sănătatea și performanța echipajului în timp ce acesta trăiește într-un mediu restrâns în mod realist și are un stil de viață la care s-ar putea aștepta astronauții de pe Marte. Conform directorului adjunct al proiectului, Raina MacLeod, deși ideea de a arunca patru oameni într-o singură structură pentru o perioadă lungă de timp și de a vedea cum se descurcă sună cam ca un reality show, echipajul este disciplinat și are sarcini de îndeplinit. În multe privințe, viața lor de zi cu zi este similară cu cea a astronauților de la bordul Stației Spațiale Internaționale, doar că au mai mult spațiu și nu plutesc. Oamenii se simt mai ușor și mai plini de viață pe Marte, care este mai mică și mai puțin masivă decât Pământul, dar acest lucru este greu de simulat. În timpul orelor de lucru ale echipajului, aceștia efectuează operațiuni de misiune, cum ar fi plimbările pe Marte, cultivarea plantelor, exerciții fizice, curățarea habitatului și întreținerea echipamentelor. Bucătăria este echipată cu un cuptor mic și un frigider,
iar ei trebuie să se bazeze pe alimente deshidratate reconstituite între loturile limitate de alimente proaspete livrate de misiunile rare de reaprovizionare a încărcăturii. Băile lor au un duș, o toaletă și o chiuvetă cu apă curentă. O mare îmbunătățire față de viața în microgravitație, deși apa pentru fiecare membru al echipajului este raționalizată, deoarece pe Marte este foarte puțină apă disponibilă. Monitorizarea misiunii. NASA monitorizează echipajul Chapea cu ajutorul camerelor de luat vederi amplasate în interiorul habitatului, iar cineva le este disponibil 24 de ore din 24, 7 zile din 7 la controlul misiunii. La fel ca și astronauții de pe orbita Pământului, echipajul are conferințe private cu profesioniști din domeniul medical pentru a le monitoriza sănătatea fizică și mentală, iar acestea sunt singurele comunicări care nu sunt supuse întârzierilor obișnuite. De asemenea, ei completează sondaje privind starea lor de spirit și temperamentul. Echipajul poate păstra legătura cu prietenii și familia. Dar, deși pot trimite și primi mesaje video și mail-uri, conversațiile în timp real cu aceștia sunt imposibile. Cu toate că spațiile de cazare arată bine, izolarea relativă poate afecta membrii echipajului în timp și este important să vedem cum se descurcă aceștia. NASA are dreptate să studieze acest lucru, deoarece ceea ce am învățat este că izolarea socială este o toxină psihologică foarte periculoasă, a spus Craig Honey, un psiholog de la Universitatea Santa Cruz care cercetează izolarea. Honey a declarat efectele debilitante și uneori permanente ale izolării asupra deținuților. Efecte care pot apărea în doar câteva săptămâni. Situațiile nu sunt aceleași, bineînțeles. În timp ce dormitoarele misiunii au dimensiuni similare cu cele ale unei celule de izolare, echipajul are și alte spații pentru activități și se au unul pe celălalt. Cu toate astea, ei vor fi în continuare mai izolați decât în mod normal, așa cum mulți oameni dintre noi am fost în primele zile ale pandemiei. În timpul pandemiei ni s-au refuzat interacțiunile sociale normale de care am învățat să depindem. Pentru mulți s-a dovedit a fi extrem de stresant și a generat forme de maladii psihologice care nu au fost anticipate la începutul pandemiei, a declarat cercetătorul. În cazul simulării de pe Marte, Honey a sugerat că NASA ar trebui să monitorizeze echipajul pentru a detecta semnele de pericol, cum ar fi simptomele de depresie, iritabilitatea crescută și stările de spirit, precum și modificările în tiparele de somn și alimentație. Pentru echipaj, el a recomandat stabilirea unor rutine, inclusiv ritualuri sociale, și încercarea de a menține legătura cu lumea exterioară, nu doar cu centrul de control al misiunii NASA, pentru a diminua sentimentul de izolare. Scopul misiunii. Chapea se bazează pe experimente anterioare asemănătoare cu Marte, inclusiv pe simularea High Seas finanțată de NASA pe versantul nordic al vulcanului Mauna Loa din Hawaii. High Seas a derulat 6 experimente între 2013 și 2018, ultimul fiind întrerupt după doar 4 zile, când un membru al echipajului a trebuit să fie transportat la spital după ce a suferit un șoc electric. Kate Green, autoarea cărții Once Upon a Time I Lived on Mars, a făcut parte din primul echipaj High Seas care a locuit în habitat timp de 4 luni. Unul dintre colegii ei de echipaj a fost Sian Proctor, un geosavant și artist care a zburat ulterior pe orbită cu nava Inspiration 4 a companiei SpaceX. Green crede că aceste programe sunt utile, ceea ce le face valoroase este un design experimental atent, spune ea. Cred că este extrem de important să se ia în considerare factorii umani implicați într-o misiune spațială de lungă durată. Dacă ceva nu merge bine din punct de vedere psihologic sau sociologic în cazul echipajului, poate fi la fel de dezastros ca și cum ar exploda racheta. De asemenea, Ashley Kowalski,
Kerensky, care a participat la o simulare americano-rusă de 8 luni pe Marte, numită Sirius 21, a susținut că acestea sunt bune și pentru a ajuta viitoarele echipaje să se pregătească psihologic în avans. Până când nu te afli într-un astfel de mediu, nu știi cu adevărat cum vei reacționa la problemele și situațiile care apar, spune ea. În cele din urmă, o misiune marțiană reală va fi mult mai dură decât orice simulare pe Pământ. Acești astronauți vor trebui să se îngrijoreze de amenințări precum radiațiile spațiale, efectele microgravitației asupra sănătății și lipsa apei, a hranei, a energiei și a aerului respirabil. Există partea negativă pe care o aduc în discuție oamenii. O să fiți 4 persoane care se vor enerva reciproc, dar vom deveni de asemenea o unitate extraordinară care poate face lucruri și se poate înțelege reciproc într-un mod pe care majoritatea oamenilor nu îl au la locul de muncă. Concluzie. Astfel, misiunea 7 a NASA, simulând condițiile de viață pe Marte, oferă oportunități valoroase de învățare pentru pregătirea viitorilor astronauți. Această simulare își propune să evalueze impactul asupra sănătății mentale și sociale a echipajului, furnizând date cruciale pentru misiunile reale pe Marte. Inițiativa reprezintă un pas semnificativ în direcția pregătirii umane pentru explorarea spațiului și subliniază necesitatea de a înțelege și aborda provocările psihologice asociate cu lungile perioade de izolare și distanță într-un mediu extraterestru. Asta a fost tot pentru astăzi, nu ezita să ne dai un like și să te abonezi, iar dacă ți-a plăcut acest video, îți recomand și episodul din dreapta, s-ar putea să-ți placă.